Facerea patului. Îndepărtați cearceafurile murdare, dacă nu a făcut-o deja clientul. Discutați cu clientul despre unde pot fi puse. Începeți să puneți husa saltelei. Pentru a face acest lucru, îndoiți genunchii și lăsați în față pentru a ușura tensiunea din spate. Aplicați fețele de pernă. Asigurați-vă că perna se așează frumos în fața de pernă. Așezați plapuma în partea din spate a patului. Pentru a pune cearceaful pe plapumă, așezați cearceaful cu cele două colțuri superioare bine vizibile pe spatele patului. Acum luați cele două colțuri superioare ale plăpumii și introduceți-le în cele ale cearceafului. Prindeți cele două colțuri din exterior și scuturați plapuma. Puneți-o și acum puneți cele două colțuri inferioare în cearceaf. În cele din urmă, scuturați totul bine pe părțile laterale și asigurați-vă că noile cearceafuri sunt așezate frumos pe pat. Trecem la următorul videoclip.